Bine ați venit la Frățică Păpușovlog. În episodul de azi o să vă prezint un prost, adică eu. Da, să vedeți ce am pățit. Vă stă mintea în loc. Ce-am făcut? Unde îs? Ce mi-ai făcut, Doamne? Calm, frățică, calm. Lanterna. Este. Am lumină. No! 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 Da! Unde îs, Doamne? Telefonul. Am semnal. Este. Am semnal. Oh! Hai, ungure! Hai, chițel! Da! Ungure! Ajutor! Cu ce? Cu bani? Cu viața, băi! Vrei să-ți donezi sânge? Băi, nu știu cum! Nu știu ce-am făcut! Dar m-am trezit într-un sicriu! Ce? Jur, băi! Ai, ars-o foc cu băutură. Ajută-mă, ungure! Știi că-s claustrofob! Ce-ți frică de Iohannis? Nu de claus, bă! De spații închise! Ioi! Bă, aici e mai tuneric ca în cur, bă! No, și unde să vin? Ungure, ia o lopată și hai în Chemeteu! La cimitir? Da! Așa, și? Caută un mormânt proaspăt! Cred că m-au îngropat mexicanii de pe electrolizei, că le-am tot făcut figuri cu locurile de parcare pentru trăbant. No, bun, hai că vin. Hai, ungure! Da, vin, asta am zis. Viața mea e în mâinile tale! Ce? Poți să repeți, te rog? Viața mea e în mâinile tale, bă, Ghibol! Ioi, ce fain sună. De când aștept asta? Dar n-ai auzit de prima! Ba da, dar am vrut să te înregistrez. Să am amintire. Ungure! Da! Hai odată că imediat mă afli rece aici! Hai că vin, ține-te tare! Hai că nu mai am oxigen! Ungure! Ungure! Calm, frățică, calm, calm. Ioi, frăciuc, ioi, să lasă teră pe mine, nu te cotrui, stai, nu te crăpa, ioi, ogoaie-te, oh, bestie, unde-i ungurul ăsta? S-a oprit! Este! Ioi, aici erai.